Prima încărcare pe care o facem în România este la Lidl. Am avut o asemenea experiență în Germania. Încarcă bine. Deci, pe ziua de ieri 491, resetăm și wow! Peste 2000 de kilometri făcuți. Nu am întâlnit așa de multe porți din Norvegia până în Arad, așa că domn primar al Aradului, dacă vedeți acest video, faceți fie la oameni bine și la turiștii care vin pe aici să meargă cu siguranță. Flăcăul care are nevoie de bani ca să-l duc. I-am propus să-l duc cu mașina și m-a refuzat și a plecat. Când a văzut că nu-i dau bani. Până nu de mult lăudam autostrada asta A1 din România, dar nu și acum. Uitați-vă, asta e autostradă. Da, și mai apar niște borți, îți pare că aici o să rămâi. Da, foarte neplăcut. 2 ani, dar borți gen, sunt niște borți extrem de mari. Mi se pare dacă dai cu roata e jale. Ascultam radio pe drum și la noutăți am auzit că foarte multe găuri s-au format din cauza topirii zăpezii. Dar oricum, fiind autostradă unde se circulă o viteză destul de înaltă, să fie borți și nu mici, dar din astea, periculos, periculos. Totuși sper că o să se soluționeze borțile astea, adică se vor repara borțile astea cât mai curând posibil. Iată, suntem la un încărcător important. Iată mașina, încărcătorul și el nu lucrează. Adică ceva nu e în regulă cu el. O să mai încerc încă o dată, dar ceva nu merge. Și sun la numărul care e fișat acolo și operatorii nu lucrează după ora 10. Da. Asta e cumva încărcătorul care e situat lângă Sibiu și dacă m-aș încărca aici plin, aș ajunge până în Făgăraș, dar dacă mă duc în Sibiu și încarc acolo, păi până în Făgăraș, puțin probabil să ajung. Deci, da, ar fi bine să lucreze el, dar sau să înnoptez în Sibiu. Se pare că nu ajung eu astăzi la Brașov. Operatorii din România lucrează până la 10. Am sunat operatorii din Cehia. M-au ajutat cu ce au putut, cu părere de rău. Ceva nu e bine la încărcătorul dat. Conflictează CDMO cu CCS. Nu știu de ce. Trebuie să vină tehnicianul să vadă. Tehnicianul va veni cândva. Deci am făcut 63 de kilometri cu 60% de baterie. Recomand. Nu aș recomanda, doar că eu sunt familiar cu drumul care leagă Sibiul cu Brașovul. L-am mai făcut de câteva ori și oricum știam ce mă așteaptă.
Am mers încetișor și am ajuns până în Făgăraș, ne încărcăm. Probabil o să trag un pui de somn aici, dar întâi să ne încărcăm și vedem. Poate merg spre Brașov, dar cred că o să mă odihnesc totuși aici. Cam asta este. Pe astăzi 420 de kilometri am făcut în România. Zic că e foarte bine. Am încărcat bateria la 95%, 138 de kilometri. Rămân deja aici să mă odihnesc un pic, mă trage la somn. Noapte bună.